convorbire între Putin și Trump. Credeți că vorbesc de noi? Marile puteri întotdeauna și-au împărțit resursele și sclavii, iar sclavii și-au împărțit marile puteri, între ghilimele, adică stăpânii. Este o regulă, oarecum în diplomație, între ghilimele. Da. Și vine Bolojan cu USR în suflet și ne zice că aceste alegeri organizate de noi, membrii Soros, o să fie impecabile. Nu se fură decât pentru ei. Cam asta se traduce. Da.